Salutare lume și bun venit la al patrulea episod din acest canal sau a cincea, nu ți minte. Vreau să vă spun un lucru destul de nașpa și unul destul de bun. Cel bun este că mă apuc de o nouă serie, Dream League Soccer 2016, și a doua veste mai rea este că eu am filmat, am dat să încheie, dar nu mi-a dat să-l mai editez și nu mi s-a salvat nimic. Vreau să vă spun ce am făcut important. Dau la team management, n-a făcut nicio schimbare. Decât doar nici portar. La capitan mi-a dat să aleg, nu mai țin, mai mulți jucători și printre care Balotelli. L-am ales pe Balotelli, în poartă l-am pe Hamilton, după aia fundaș stânga Tierney, fundaș chiar nu știu cum să vă spun, eu vă spun pe rând. După aia Drunan, Kennedy, Emanuel în centru. Nicholson, Brown, Docherty, Garcia și în față două vârfuri, Balotelli și Murray. Pe balon avem pe Sandro, Klaus, Plain, Moore, Luca și Clark. Da, asta e în toate noutățile. Nu mi-a mers, mi-a dat să editez. Să schimbăm și numele clubului. Îl punem custom team, edit name team. Punem, meciul trecut am bătut cu 6-0. Am perforat pe cei de la, chiar nu mai țin cu cine a jucat. Alex Gaming. Asta ne punem numele canalului. Nu, ne punem ALG, confirm. Custom team, asta e, sunt pe primul loc. Cu 6 goluri date și nu primit. Am să vă arăt mai club să văd dacă știu să intru. Obiective, nu e aici. Nu e, chiar nu mai țin minte unde era. Mai club, statistici. Academy, Division, Table. Dați, pe primul loc e Alex Daniel, pe al 2 Dandy, pe 3 Milton Keynes, pe 4 Rotterdam, 5 Bristol. Vedeți după aici să nu mai vin număr că pierd din timp. S-au dus deja 2 minute. Dăm drumul la un meci. Al doilea meci l-avem cu Bristol. Nu mai țin minte pe ce loc eram. Nu cred că... Ba da, o să fac... Îl schimb pe Murray cu... Îl schimb pe Murray cu... Cloud. Da, asta era primul jucător care m-a făcut parcă. Da, ce să vă spun, o să mai schimb în centru, deci schimb pe Nicholson, că e obosit, cu Plain. Și cam atât, să-i dăm drumul la meci, jucăm contra lui Bristol. E unul mai ușor și îl pot ține și eu minte. E o lovitură de start. Balotelli, Cloud, Balotelli pune acolo pressing, Dorci. Nu reușește să recupereze. Dorci este întors foarte bine acolo. Brown vine și el la dublaj. Brown recuperează. Pasă către Balotelli. Balotelli! Ce pasă primește! Nu știu cât zeci de metri. Dar este repostedat. Ce fundaș! Cât mai avea fundașul lui Bristol să pierdă acest balon. Pasă către Balotelli. Balotelli recuperează această minge. Balotelli! Prima ocazie vine în minutul 15 și le aparține celor de la Alex Gaming, adică nu, să mai înțeles. Avantaj și nu dă și el faul de ne. Acolo scrie avantaj și... În fine. Brown shoot! Să prinde portarul. Celor de la Bristol. Am început mai bine prima repriză, mă scuzați. Dar recuperează foarte bine. Dar pase foarte prostă, pot să spun. Balotelli! Balotelli! În vinclu! Ce gol dă capitanul echipei! Nu cred că mai avea ce să facă acolo portarul. După o greșeală foarte mare, revedem. Nu este fix încolo de zona vinclu. Deci nu cred că mai avea nici ce să mai facă. Este 1-0 din minutul 30, să zic și eu, pardon, 29. 30 aproape. Cred că o să intrăm la cabine un avantaj. Eu zic că mai mare. Clau și gol! Asta! Gol! Clau marchează un gol! Ce gol! Conducem cu 2-0 în minutul 33. Ce vă pot spune? O să fac mine un episod cu
Gata, pe bune, răftră liberă. Dar cred că nu cu mapă. Mai cred că am făcut o primă episod, nu știu dacă vom continua cu o serie. Am văzut că v-a plăcut ce intervenție are portarul nostru, mai țin minte exact cum îl cheamă. Să vedem dacă ne le arată la el. Centrare pe Hamilton joacă lung foarte bine. Ce intercepție are acolo unul dintre jucătorii lui Bristol, care ne face pararea de râs. Și era nevoie să-i faluta și primind doar cartonașe cam pentru Emanuel. Și nu este penalti, la limită pot să spun eu. Și, wow, ce șut are Peck. Numărul 21 șutează destul de binișor, a trecut un pic pe lângă vinclu, a avut un șut destul de bun, a plasat bine. Și acum Garcia pase către Claug, un pic mai avea, dăm de prelungiri. Din nou recuperează Claug, pase în picioarele adversarului. Claug, ia să cum te pronunța. Docerti pe șut, însă acesta plasează mingea un pic peste poartă. Ce bine i-a pus aici, sau a fost bara, n-a fost bine. Aici este, cred că, ultima degajare a portarului și se termină. Da, a fost. Dăm timp, sunt obosiți jucătorii mei, dar n-am ce facem. Să vedem. Ținem ușa să nu fim deranjați, mă scuzați, pentru... nu mai ajung la ușă. Acum filmez, nu vreau să fiu deranjat. Hai să-l băgăm pe Nicholson. Chemăm pe Brown. Aici Emanuel, să fii sigur că nu luăm un roșu cu Sandro. Și cam atâta. Mai avem doar dispoziție o schimbare. Nu știu dacă va fi efectuată aceasta. Acum începem bine a doua parte. Și același jucător care nu prea pot să-i pronunț numele, mă scuzați. Și să facem pressing. Aproape de am recuperat-o, dar din piciorul meu are că așa fix în out. În throw-in. Balotelli primește pasă foarte bună. Balotelli între doi adversari. Cred că a primit fuze acolo, a fost dat, a fost trecurată mingea printre picioarele lui, cred că Balotelli. Pe bune. Faust. Duceți-vă. Deci un singur lucru îmi place la Dream. Că de arbitru fault foarte ușor. Balotelli, ce pasă găsește către Nicholson. Șut din prima. Ce șut cu exteriorul prinde Nicholson. Asta este puțin pe lângă poartă. Nu știu numele jucătorilor de la Bristol, că ar fi fost mult mai frumos. Mai intens meciul, parcă, nu știu, așa simt eu, dacă nu, asta e. Nu știu o să învăț acum 2 ani să învăț și jucători amărțiți. Oricum nu joc de multe ori cu aceeași echipă, numai dacă ne întâlnim într-o cupă ceva. Acum avem un contraatac, centrare foarte bună. Dorchit! Ce ocazie! Ne jucăm cu ocaziile! 2-0. Sperăm să nu fim depășiți la gol averaj. Clar că ar trebui să mai dăm un gol să fim siguri de primul loc. Mai știi că în poartă bate cei de la... Dar nu ajung cei pe locul 2. Câteodată oricum echipele rău, cred că sunt în Liga 4-a, 5-a, nu știu atâta. Și acum pasă către Garcia. Ce încercare de șut. Milimetri peste vinclu. Ce șut. Păcat că n-a fost golul. Balotelli nu prea ratează din aceste poziții. Am vrut să dau lob și nu știu, deci mi-a arătat acolo că se dă cât de tare și după aia n-am mai dat jucător. Da. Mă scuzați de ce se... Mă scuzați că am pus pauză, a trecut 1 minut, dar oricum n-am pierdut ceva important rău de tot. Acum au cei de la Bristol, poate ultima fază. Ei rătăm și pe ei, pe naiba. Poate... n-a venit mingea la mine. Balotelli ia și el un galben. Este luat galbenul. Nu văd că degeaba.
ce este fault, să revedem, da, este fault, este într-adevăr fault și de galben, dar nu știu dacă în viața reală mai cordai în galben și era ultima fază. Kennedy, poate goluri de 1, dar nici pe ăla nu lăsăm să te. Mă, fluieră mâine, naiba, așa. S-a terminat 2-0, Balotelli, man of the match. Să vedem aici, posecea. Pe bune, au avut posese mai mult. Teritoriul mai mult am avut noi, total șuturi 3, și tot target 3-1. Mă, noi am avut șuturi foarte cât am avut 7 șuturi în total și un șut pe poartă, what the fuck. Cornere, au avut un corner, pass completion cu 2% mai mult, falturi dominăm, carduri 2 și offside-uri nimeni. Însă să vedem acum să vedem bănuții. Păi 28 de bănuți foarte buni. Și o bătută cu 1-0 cei de la nu stau. Nu e cu Dun. Nu au avut meci. Au dat doar cei tipă. S-a betut, nu este bine. Haide din hang ăsta. 4-0 pe nu. Ok, nu mă pricep la astea. Dăm continui. Și ce să vă spun mai mult de atât? Vă rog să apăsați butonul de like și subscribe. O să vă spun un lucru. De exemplu, dau un nume la întâmplare, Ionuț. Dacă tu ești abonat la cine e abonat la mine, spuneți-le prietenilor, tovarășilor tăi să intre pe canal, să dea un like și un subscribe. Vă rog foarte mult, dar o să mai repet o dată când nu se închid filmarea. Eu am fost Alex, nu uitați să spuneți mai departe. Vă salut, apăsați butonul de like, subscribe, eu am fost Alex, pa, pa!